Bun, salutare tuturor, sunt Dan TV și bine v-am găsit la al doilea episod de Survival Islands. Primul episod îl vedeți pe canalul lui Călin TV. Da, și am încercat să filmez, nu s-a oprit filmarea, eram într-un mai ieșit. De acum, cred că 3 minute am ieșit. Am văzut că mi s-a oprit filmarea și am început să filmez iarăși. Mai găsit niște iron 17. Da. Și îi voi da pe Facebook. Unele motive. Pe la mare. Dar n-am găsit mult. Ok, să vedem că... văd acolo iron. Facem câteva torțe. Vedem și noi cât este. Nu m-aș mira să găsim niște diamond. Ar fi o fericire totuși, n-ar să găsesc diamond. Să găsesc mai mult să fac fortune. Sau unul cu stricta și unul cu fortune să ia diamondele astea. Bă, dacă aș fi fac și stricta și fortune. De seama îmi dădea pe acolo ăla. Îmi dădea mai multe blocuri de alea. Foarte tare era. Dar nu cred că s-ar fi putut. Deci când eram eu mai nou la Minecraft, s-au pus, adică am pus fortune pe topor, pardon. Oare cum, ce se întâmplă? Fortune pe topor, oare? Sau fortune pe sabii? Dar pentru sabii looting, care-i tot un fel de noroc. Nu se numește noroc, dar... Da, cum se numește? Cât iron avem? 22. Suntem full iron deja. Ne putem face. De fapt, eu mă refeream cu ironul ăla și de acasă. Adică n-am coborât, m-am speriat, nu știu ce era. Știți? Dar totuși, este bine așa să fii într-un mai și... Dar și mai bine să ne fii ceva. Este dirt. Dar putea însemna asta. Și mă mănâncă corpul. Încă 3 iron. Haideți să coborăm. Da, foarte bine. Ar fi frumos să găsim diamond. Foarte frumos. Hai mergem pe la lava aia.
sau frate asta? A băut în conci. Aici ar trebui să avem grijă. Nu știu la ce strat suntem mai exact, dar cred că este strat de diamante. Am presimțire. Nu știu. Foarte bine. Mai mult iron. Foarte bine. Nu prea vorbesc, sunt concentrat aici. Bă. Să vedem cât așa. 4 levi de iron. Avem 50 în stoc. Tot cu cel de casă. Să mă din nou minte. Ce ar vrea să găsesc acum? Pe lângă diamante, un lac de lavă. Care s-ar putea să aibă diamante, nu se știe sigur. Dar acum în lac de lavă n-am găsit de ce vorbim. Nu știu. Am un căul. Momentan le-au pe ăsta de aici. Acum s-a terminat și checul ăsta. În afară de ăsta și are și ceva pe acolo. Tocmai ce vorbeam de lac de lavă. Asta-i. Mai rămân și... Asta nu murim. Nu voi închide seria dacă mor așa. Mai ales cu diamond. Totuși. Și... Bă... Știți ce trebuie să facem? Neapărat
neapărat ne trebuie un pichet de aer. Mai cred că pun tot aerul la prăjit la piciorul. Cât aer n-am luat acolo. Ok. Filmăm de 11 minute. Foarte bine. Bun. Bun că ne-am făcut. Voi lăsa asta aici. Voi veni logic de ele. Da. Diamond! Diamond, diamond, diamond! Hu. Yay! Diamond! Diamond, diamond! Acum urați noroc să găsesc mai mult, nu doar două. Nu am 3. Ce? Și bine să fie 5. Deci, doamne ajută. Sper că mai e unul și Diamond. Ok, 3. E bun și ăla. Hai să le luăm. My God! Oh my God! 6 diamond! Holy shit! Da, vom chiar și noi sunt foarte fericit. Stați puțin. Vom chiar și noi. Sper că v-a plăcut. Eu am fost DNSTB. Sper să strângem. Sper să dați share, subscribe, like și ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!